Vă salut, oameni frumoși! Am revenit, tot cu una ruptă, o să fie acum câteva săptămâni. Am aici Samsung Galaxy S24 Plus iPhone 15 Pro Max. Deci telefoanele astea sunt foarte asemănătoare. Tocmai de-aia l-am luat pe asta și l-am luat Ultra, pentru că am vrut neapărat să-l compar cu iPhone 15 Pro Max. Ca și design, foarte, foarte asemănătoare. Deci designul este identic. Avem diferențe totuși la dimensiuni. Samsung este puțin mai mic și mai ușor. Și avem așa. Avem la Samsung Galaxy S24 Plus în partea stângă și în partea dreaptă este iPhone 15 Pro Max. La Samsung avem dimensiunile respectiv 158,5 pe 75,9, iar la iPhone 15 Pro Max avem 1 mm în plus, adică 159,9, deci 1 mm,4 și lățimea de 76,7, deci aici avem mai puțin de 1 mm. La grosime, și asta este notabil, și este destul de rar deodată pe telefoane grosimea asta, sub 8 mm la Samsung Galaxy S24 Plus și mai exact o grosime de 7,7, iar la iPhone 15 Pro Max de 8,3. Dacă să te uiți la cifre, nu e mult. Dar eu vă spun acum că le am amândouă aici. Și greutatea este la Samsung Galaxy S24 Plus de 196 și la iPhone 15 Pro Max de 221. Deci și aici o diferență. Și toate astea cumulate fac mult. E o diferență mare. Ce rămâne un plus la iPhone este faptul că au canturile astea puțin mai mult rotunjite decât la Samsung. Dar și la Samsung sunt puțin, nu sunt chiar așa tăioase, la seria 14 și 13, început cu 12 de la iPhone. Dar ca și form factor sunt la fel. Deci Samsung a copiat iPhone-ul, putem spune, și aici nu vreau să fiu călcotaș și să spun în nume de rău și să împrășc cu noroi că, vezi, Doamne, Samsung a copiat iPhone-ul. Nu. Au făcut designul care mie mi se pare foarte potrivit. Așa trebuie să arate telefonul în ziua de astăzi. Nu mai rotund, nu cu mai multe canturi, nu mai drept, nu mai curb, nu nici cum. Arată foarte bine așa. Și iPhone-ul ăsta și Samsung-ul ăsta. Că arată aproape identice. So what? Pe cine deranjează? Pe mine nu. Da, diferențele la așezarea butoanelor. De exemplu, pe partea dreaptă avem la Samsung butonul de volum și butonul de power. La iPhone doar butonul de power pe partea stângă. La Samsung nimic. La iPhone avem butoanele de volum și butoanele de volum și action button de acum, butonul de mute, silence. În partea de jos avem, bineînțeles, și la iPhone și la Samsung USB-C și la amândouă avem difuzoare și microfon. Ba mai mult, la Samsung jos este slotul de cartelă. La iPhone este pe partea stângă.
Iar în partea de sus, la iPhone nu avem nimic, la Samsung avem încă 2 microfoane. Setup-ul de camere este, din punctul meu de vedere, deși sunt utilizator de iPhone, setup-ul ăsta de camere mi pare foarte, foarte echilibrat și foarte bine făcut. Da? Amândouă au jocul ăla, da, pui pe masă, da. Nu poți, bă, da, uite aici e diferență, da. Deci, da, sunt camere bune, dar uite cât de mult scoase în afară. Deci form factor, la form factor are Samsung-ul un mare plus. Ca și display, hai să-l șterg puțin, Samsung-ul ăsta, că uite ce l-am umplut de amprente. Așa. Aici avem la Samsung senzor de amprentă sub sticlă, sub display. Un senzor de amprentă foarte, foarte rapid. Deci uitați-vă cât de rapid poate să fie. Atât de rapid. Mai fac încă o dată. Da? Nu știu, n-am cum să-l măsor. Iar la Apple, bineînțeles că avem Face ID-ul care este atât de rapid și ăsta. Acum, hai să mai fac încă o dată. Nu știu ce să zic care e mai rapid. Face ID-ul de la Apple sau senzorul ăsta ultra rapid de amprentă din display de la Samsung. Este extraordinar de rapid ăsta. Da? Face ID. Hai să zicem că sunt cam pe acolo, ca și rapiditate. Îmi place chestia asta. Acum, având în vedere că pe iPhone avem Face ID-ul foarte performant și rapid, nu cred că mă deranjează că nu am senzorul ăsta de rapid de amprentă care se găsește pe Samsung. Da? Aici nu avem Face ID-ul. Dar senzorul ăsta de amprentă este bestial. Ca și performanță, nu fac. Acum o să fac în alt video bench, testuri, scoruri și așa mai departe pe amândouă cu același program. Acum am vrut să vă arăt în primul rând design-ul. Da? Da, telefoanele astea arată la fel. Dar pe mine nu mă deranjează. Pe mine nu mă deranjează, nu sunt încurpătaș să zic, da, au copiat. Da, au copiat și dacă au copiat. Arată foarte bine, așa trebuie să arate în telefon. Bravo Samsung, încă o dată. Eu rămân în continuare cu iPhone, da? În niciun caz nu o să trec acum pe Samsung, pe Android. Dar trebuie să-i felicit pentru designul ăsta. N-ai cum altfel. Deci arată bestial, super bine. Bravo lor! Bun, o să urmeze mai multe videouri cu mai multe specificații despre fiecare în parte. Acum, așa iar pe rapid, ăsta vine, de exemplu, cu o stocare de 256 sau 512. Nu este altă versiune la el. Amândouă variantele vin cu 12 GB de RAM. La aici, la iPhone, avem 256, 512 sau 1 TB, opțiune cu 8 GB de RAM. Pe culori, aș trebui să mă documentez să văd ce culori ne oferă fiecare în parte. Ca și procesor, Samsung vine cu un Exynos 2400 fiind varianta europeană, da? Sau un Qualcomm 8 Gen 3 în America. Ca și setup-uri de camere, avem pe Samsung 50 de megapixel wide, 12 megapixel ultra wide și 10 megapixel ce fel de cameră este asta? 10 megapixel, telefoto, da? De 67 de mm.
Din coace avem 48 de mm, 12 megapixel ultra-wide și 12 megapixel de 120 de mm periscopică telefoto. Bun, cam asta am vrut să cuprind în video ăsta și altceva nimic mai mult. Mai departe și mai multe în videourile care să urmeze, vă rog să mă urmăriți în continuare. Și astea fiind spuse, până data viitoare, mulțumesc că sunteți cu mine, vă mulțumesc că ajutați la creșterea canalului. Haideți, vă rog, cu un like, cu un subscribe mai departe, ca să am și o motivație necesară să fac mai departe. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune. Salutare!